deține un record fabulos în Champions League pentru cele mai multe meciuri consecutive fără gol primit, 8. Doamnelor și domnilor, urați bun venit lui Jens Lehmann! Mondial cu Italia 2006, fundaș cu peste 300 de meciuri în Serie A, rigoare, forță și titluri grele, Cristian Zaccaro. Legenda fuțarului mondial, a fost ales de 6 ori cel mai bun jucător din lume. Tehnică de domeniul imposibilului. Viteză de reacție fulger. Nimeni altul decât Ricardinho! Doamnelor și domnilor, Marco Materazzi! Peste 50 de selecții pentru Germania, golgheter în Bundesliga și lider la Stuttgart și Schalke. Forță, eleganță, execuție, Kevin Kurani! Finalist la Mondialul din 2010 superstar, Real, Inter și Ajax, câștigător al triplei istorice cu Inter în 2010, Wesley Sneijder! Marele golgheter al Braziliei și al lui Inter Milano, câștigător al Copa America, șut devastator, talent brut și carisma de legendă. Doamnelor și domnilor, să-l primim cu aplauze pe Adriano Imperatorul! Și acum să-i oferim aplauzele noastre antrenorului echipei legende.
echipe de talie mondială. Doamnelor și domnilor, Torsten Smolcic. Am o întrebare la voi. A mai rămas cineva de prezentat? Să mai vină cineva? A mai rămas cineva? Sunteți pregătiți? Facem valuri? În tribune? Facem nebunie aici în Pete Arena? Haideți să aprindem și Îl luminile de facem să nu mai vrea să plece niciodată de aici de la noi din Cluj? Fiți atenți că ne-ați promis. A fost decisiv la campionatul mondial de fotbal din 2002. A format triul de atac alături de Ronaldo și Rivaldo. Atunci a devenit campion mondial și a fost inclus în FIFA World Cup All-Star Team. A câștigat balonul de aur în 2005 și UEFA Champions League cu Barcelona în 2006. Pentru driblingurile lui magice, doamnelor și domnilor, a fost numit The Wizard, vrăjitorul. Și acum E momentul să aprindem cu toții telefoanele în sală. Să vedem toate luminile aprinse. și asta fiecare colț al Toate mâinile sus. să-l primim cum se E cuvine. toată lumea pregătită? Haideți să încercăm niște valuri mexicane, pentru că e momentul să intre în scenă. Să arătăm lumii întregi că și România are sânge latin așa ca Brazilia. Toată lumea mâinile în picioare. Doamnelor și domnilor, să facem deliriul Pete Arena, pentru că